Bună seara, timisis nutritori! Ne hârsim că ne aflăm iara joia din mopete armânească. Tora seara o avem oaspită, ea Teresa Maria Placiotti. Ea este iatris ginecolog și mintim că va să avem un mopete de mari simasi, de gati, de dadi, de mieri, am așa câți nu știi bărbați. Și Maria Protaș Prota ghine veniște mobete armânească, Marina este harau asta avem tora seara de cu noi. Geneva Fly și eu, Mari Harau. Că știm că e mult o acățată și că alas tută zoa, după vezi dadile, vezi niții cum sunt, vezi alte mierți, așteaptă să amintă, vără ficiuric și ne hârsim mult o să avem este mobeti. Nu voi să agărșesc să spun a motritorilor a noștri să mutrească la video lățiți zvârteaște tora pe Arbănama Media și care să aibă văra întrebări titini să o îngrăpsească acolo și ca dica fioară Maria Cuvio va ne ajută și noi va văli va scăftăm pandasi, să dăm văra pandasi la este a întrebări. Ca dica fioară prota întrebare ține de țiștitini de taifa, părinți, păpâni, de eu vineră a României. Da, eu până ai cu ei în casă, cu păpâinii de la tata, până am în casă, crescăm cu ei. Până îi chirom, ca mama ei chirui, dar ghine că ea voi la început, la protele zboară, protele grai, fă limba armânească. Păpâinii de la tata vin de gărții, tata Mari duceam noi, tata Mari și mana le duceam, erau de Veria, erau fapță Veria și chiar am certificatele lor de naștere, le am la mine acasă și scrie Veria, raionul Macedonia. Mi hârsesc cu multul că mea știm că Veria avem și o năsuțată de armâni mult vârtoasă, ți-a dară multul lucru. Da, după Revoluție eram și ne cunoscum cu ei și ne aprochem și în și Oana, inițiem la ei. Cum e de aproape. Flotul că să bă, am vărliga de Veria. Iau și casă. Veria, și Corinos și Xiroliva, donzeană tu munti. Toți au case tu munti, da. Eram de multe ori. Ia și un cântic, Xirolivadi, hoară mșată. Da, chiar este multă mșată. Hoara eram de Achea Maria, acolo. 2-3 ani la rândul, cred că eram. Au mari sărbătoare de Marie. Mi hărsesc cu sabdo tarică bari și mi-aduc o amintitora că zburâșni am de o strazi soia de la Fendia tău. Mi-aduc aminti că mi-am dus aminciu și mi-am adunat cu iertat lui Iorghi Platari. Tot l-am întrebat de fumeia voastră. Știi cum hiți voi și pitrițea hiritima de meu și frații al tata erau soți buni cu ei. Inea și la București și ficioria lui și m-a apropiat cu ei, da. Era un om mult ahoria și era tot un harau stea doi cu el și zmobeti. Toată lumea îl vrea, mari mobeti, adrași, era mari harau și cu el. Da. Deci păpâinii de la Fendi Ziră Diveria, fumeia al tata mare ar mase acolo. Despărțări și numai dați bizură. Fumeia alimană, alidada, vine toți către România. Cadrilater. E priordinar armânie. Da. Case pe institut. De-apoi domiciliu obligatoriu la Râșnov, la Mangalia. De-apoi smutare. Râșnov, nu știam că așa acolo. Da, tata. Și zi la Râșnov, a drept școala la Râșnov, tata. A avut domiciliu obligatoriu acolo, cred că vreo an și cam. De-apoi Mangalia, de-apoi Constanța și de-apoi București. Case pe institut și adrară ca toți armânii. Ea adrară casă, chiar e casa. Și altoarea și le fu rama, istoria. Dar cred că și eu au. Dacă e o feata lor, nipoata lor și eu cred că adrai 4 case până tora. Cred că avem tu sânge noi. Caștini adare, altă casă și altă casă. Și este cu alăgarea, prea acolo. Da. De acolo vai nesi trazi. Da. Ca alăgară păpâie, Institut Balcanlo. Da.
Și de la Păpănie de la mama, îmi zicești că era ca de la ter. Da, de tvărgărie vine. Maia era fapt Costandov, tvărgărie și paplu Giumaia. Dar la fel, ideea. A scris Giumaia, raionul Macedonia, cu certificat la lui. E cum era tu Chiroloțel, tot regiunea. Ei vineră direct București. Mama mea era născută, de fapt, în 46 și... A București. Da, a avut Hani București. Ți mă Fraților și mulți ori mâini în București și zură la ei. De multe ori mi-adun la suțate, la eventuri armânești și îmi zic, eu și zui la Maita în casă, eu și zui la Maita, îmi zic, eu știam Pablo pe Maita. Mulți trapsiră București după ei și la ei în casă. Îmi pare că știi, ne luași de acolo urnechi, că ești la tine casă, asta e tona de sfapte și am plină de oaspiți. Iar Hari, nu știu, avem tu sânză, dar iar Hari. Mindescu că mă vezi este urnechi tu taifă, de apoi știi, la largul s-a dar idiu lucru. Mas era invitat, nu știu, să nu intră vără în casă. Și bunai. Paraxin, si bă, altă soi. Da. E mușat că ne spusești de taifa ta, este lucruri. Cum crescăm cu ei în casă, prota limba cu armânești. La grădiniță, că probabil are mulți armâni care se duc la grădiniță. Tora nu știu dacă mai are, că nu prea mai bănează. Și mine Idia. Fetele mele nu bănară cu păpâni în casă. Nu, adică aduchescu și știu cântiții și au hari și știu arățile și așa. Vedem tot dacă Indi adun cu ele la eventurile armânești. Da. Dar nu zburăsc adică nu au lejeritate, ușurință, toate. Nu le lișor să zburască armânești. Eu voi să spun că mi-a hărsit mult o altă anțanda, mi-adunai cu fata ta, ațea Nica, și mi-a hărsit mult când mi-a întrebat desi să dară Nica ațea cursuri de limba armânească la suțată. Da. Ea va mult bani. Îi spui că te-am mărtit ora de oră, nu s-a dară, că avem platforma de învățare armânești și cu limba engleză, care să știi, poți să înveți armănești de acolo. Așa că masa aibă Mirachi are să mai mult tu mic Dani platforma și să mai mult de ea să afle de ea mai mult să ficiurit. Așa este, avem tu mintea este lucrurii, să băgăm tu practică. Maria tini cum să simtă acorită, hiatrisă ginecolog. Cum să aflași Mirachi, te este zănate, aveai vără urnechi tu tai, vără de părință, te pimsi cât încoa, de prota duchi știni că vrei, ai să da restul lucru. Și prota duchi, dar și avea mama în casă, da, mea era psihiatru. Iatru te mădua omului, cum să Andrez mădua omului. Da. Și toți frații ei iatri sunt și cardiolog și stomatolog. Maca nu aveai cătăiu, lipsea să dar idia zânati. Multe fete niți, tot zic iatri, să știi, când him niți, tot ne jucăm de iatrul, tot vrem și este. Și eu ziceam și eu de nică, că eu vă iatri da. E și până la urmă. Eu aveam mari mirachi și mama crescut cu mirachea ei și ea și avea multă hari lucrul la ei și o adra cu multă răbdare și cu mirache și din ei crescum tu lumea lor, tu lumea medicală, cu eventuri, la spital. Când eram mici, noi știm 3 fete, 3 surări. Și când mama era la spital și de gardă, tata ne aducea tahinării la mama să ne cheapte, să ne adară perlu. Așa că din ei eram tu spital, tu lumea lor, tu soția lor. Tu lișor să le zănati. Da. Eram cu ea la congrese. Da. La congrese? Da. Ne lua cu ea, ba pe mine, ba pe mijlocia, ba pe Nica. Și cred că ea este și zrățina și mirachea ei și toate dusiră că 3-lea drăm calea ei, timnăm pe calea ei, că și surorile mele două le sunt cu psiholog. Nu știam mai este de alantă soră tipenează Franța, nu știam că este care e gheazănată de psiholog. Da, ați adit Messi este la Paris și este psiholog și ea și Nica Mona e cu Americii. Deci nu am răspundit de toată lumea. Da, toată lumea, da. Și ația nici nu și este niheam așa să zburăsc, de când o chiruie pe mama nu prea mai zburăi. Nu le-am nici pe ele,
Voi zic și eu că o greu. cănăscui data și că era un om mult ahoria și că tot nu era un mirachi să șezi zbor cu ea și eu sigura că tora de acolo de ea sfârșești, că așa cum se știe tine zburai cu data armânești și Te-ați am durat și cu așa fetele. Da. minduiarea Te-ați durat și că cu tora fetele. hârsești sau de zbor armânescu. Ti țari hari n-ai mai mult la este zenati. Aduc bani tu protlu. Aduc bani, aduc ficiurit filme ăsta. Mi se pare mult umșat că tot na Duneaua ăsta. și acolo tu un hopă de harau. Când duneaua tută am vrliga este hărsită. Și da, este hărsită Mindescu și Afendi masivă prea clou, prea învârliga și el se hărsește, știi, idia. Da. Mi se pare mult umșat să ai un zănati care aduți harau tu bana la mult duneaua. Da, sentimentul acel când bag mâna pe cilimean, când iasă și salchea și de mine și mi-acață câte vreo oră mi-acață de mână, când sunt un cilimean mamări de 30 de 4 kg, sunt un mamări să acață de tine și este un sentiment și te ia heavra și este ceva ce nu se spune, ți nu are zboară să spui, ți băneți tu acele minute. E, țihări, eu știu, țihări lipsește să aibă un iatru ginecolog și cât se minduiește că este săzânate ațea, n-ai mai uidisit, ațea ideală, titini. Rotlu trebuie, lipsește să ai mari mirachi și răbdare și să le dai pistia, nixoltei a mierilor, a dadilor, să alchească de tine, să, să le adar, să știi că n-ai mai bun lucru a dar-te ele, știi ce limealul de pântica lor. Minduiescu, vai că este n-ai mazori când este vărămiare ți aminte ti protaoară, că atunci și ea va să spari mult și nu știi ție este ghini. Prota este mult mai greu, știi, mine știa, au multe întrebări, mesaje, să spar de fiiții lucru. De-apoi la al doilea, că care vine prima oară, a rămas și la al doilea și am multe și câtora, dar al treilea copil, al treilea cilimen, da. Așa, să avem care oamenii vor și trei cilimen. Da. Că mulți s-a spus din Năsescu la doilui, la protlu. Da. Că să știi, când eram nici noi trei le ziceam, că tu te vas să adărăm trei cilimeni, da. Mașună. Reuși. Ați adus Messi, Elena de la Paris, are 3 cilimeni și eu am 2 fete și mica soră din America are 1 fată. Deci mașună reuși cu 3 cilimeni. Da. Zbânează. Care să ai tu mintea și ți văr caz de estu medical, ți-ar masi tu gean, ți nohari mai mult tu. Da, am un care mi-ar masi că trecui prin mari emoții. Era cam toanii dau nici zații, zic, una emisiune pe Prima TV, Protazou. Prima TV lipsește ți-mi este un canal de estu de televiziune de Audit România. Televiziune, da, din România. Și avea una emisiune Protazou, cum urmăreau Nixolta de la început, erau cu ea o mutrea de când o hurchită până amintava. Până aminta. Chiar și când o aminta. Toată echipa de la televiziune, toată echipa a făcut noi în sală și n-au și la mine la cabinet cu ea. O luau de acasă, vineau la mine la cabinet și deau la ecografie, la ecografie, da. Ultrasound. Și când îi vine ziua ta să mintă, o luară de acasă cu limuzină, cu muzică, cu lilici. Erau și zeamii. Deci nu timini mare. Da, licia un hop mult ahoria. Un hop de hop. Da, o luară pe ea de acasă, mi-a sunară, ne adunăm la spital, toate drepte, toate cărțile, tot spitalul știa, profesorul al meu,
eram vedetituți. Și ea și eu și profesorul la meu, zeamini, îți dai seama, și mări. Ți minte, ți era fea ticciori? Ori, îi țin minte că dai mai in la mine. Ca fi primăvera, cred, când îi Tora ziua sunt mierii. mări. Da, tora au 13-14 ani, nu? Și cu televiziunea, cu tot ăla elu. Na, îndreapți-mi pe sală, eram smităiai sânzul în cura, cum îți zice. Eram și cu mari angătani dia, că erau zeamini, și cu televiziunea pe noi, și cu multă lumea, cu tot duneaua pe lângă mine. Nu puteam să... Mintesc că este mult zori, așa. Da, mult. Deci ți trecui nomea, găsesc cu canoară, ți trecui zoația. Și a scos primul oficior, mare, spărea mare. Hello, Iatrisa de la Cilimeni. Și atunci nici am scăpai, că tot când să aminte un ficiuric, tot atenția fuzi de pe tine și de pe dada care aminte. Toți foc pe ficiuric, da. Și camerele și iatri și asistentele ți mi ajutau, mi-ar rămas nici am arhate, stragă un artist. Vreo 2-3 minute și apoi asta râs. Zinăși doilu. Că zinăși doilu, da. Și al doilea avură mult, avură 3 kg jumătate, ca fi un. Mări fură 2, da. Fu ghini și fu noroc de mine. Tihi bună, da, că era a doua oară, mai avea una feată. Nu era cât a spăreat, da, și fata era mică, vreo 2 ani avea, deci ea era foarte liniștită și foarte ambițată cu toții se întâmplă acolo pe lângă ea. Și cu ea ne aveam cumva și una legătură bună. Da, foarte bună, ne cunoșteam de mulți ani și așa. Da, de ficiori și de televiziuni și de toate manevrele ce le-a dat în momentele acelea, para mult. Da. Când o să biții tot, e Hristosie al Dumnezeu că mi ajută că fă cu mine și că mă îndreapsiră toate pahătgheni. Știi Dada, știi Cilimean, știi televiziuni, că și lua așa e Da. Da, fu ceva de... Nu mai voi streca nuara. Te-am ramilor și când mi-aduc de aminte. Să știi că noi nu va ti băgăm să adresăm o alarmă în media. Nu mai voi. Mai să zburăști de aceste lucruri. Zicem că este una dadă, ți așteaptă, ei află, ti prota oară că va sib dadă. Ți lipsește să dar a este miari, din oară la scurtul chiro după ți află că este nexoltă. Și cu asta hopă voi zic că avem n-ai puțin 3 zboară, te ună miare ți iasă nexoltă, deci nu un zbor nexoltă, greauă, încărcată. Da, nu știu, să aibă și altul zbor, să știe vără de motritoria noștri și altul zbor să nu la spună. Așa că ți lipsește să dar la scurtul chiro după ți află că este nixolt. Să zic și asta, dar eu decizește că avem 3 zboare, avem multe zboare în șate și zilele astea de când o îndreapsim emisiunea și mi-didei și să mi minduiesc la astea, mi mindui la multe zboare, nu le mai avzei de mult și nu le mai țiși de mult. Mi-are mare hare ca drăma asta flăriță Hristusescu multul. Noi e mult ogărsiți. Da. Protul lucru este și află un iatru bun de care se duchească aproape. Maghenia este să aibă de la vără care mai trecut pe toată asta, vără soață, vără căsurină, vără soră. Este simasei mare să ai om care să apendixească când o ai în anghi, când ducești să aproape. N-ai mai bun lucru este și cum este mult geni să află un iatru aonia, mult aonia, cum
cum zvedică îi lipsesc cu arăzli dit mes și-a dară testul și vede că e pozitiv, a unii se ducă la un iatru. Sunt tuturor tehnologii multe care ascot, Când care lipsește adrat tu testul, când este naima ghini, când da naima rezultatele naima bune, ziceam, un testul de studii sarcină. Când vezi că nu ține arada dit mes. Sunt rara cum ți arada dit mes, țin minte de la mama. Da, țin minte că Iana ducea și daima, cum eram 3 fete, ei avea gâtan de noi. Ia la cafiunță, să vine când îți vine, ai grijă, ai gâtan. Nu. Deși nu zburam noi pe chirol oțel multe lucruri, cum s-a zburat scutora, tot una mama era iatru și cât de cât știam de la ea. Față de alte care vă zic care... are simasie mare să-și afle un iatru cu care da, să poată să trăiască, să știe că va apândăsească tot la iția întrebare are ananghi și tu scurtul, și că va apândăsească tu scurtul chiro, că ea să aștepți anda să iasti frică, vai, mas nu știi de să iasti ghini, nu iasti ghini, zduți ghini, sarțina, nu zduți ghini. Da. Ninte schireau mă multe sarcini, dar tora cu tehnologii, cu tratamente, poți să îndreți și nu o chieri. Ninte chireau la început, chiar și de când o lucrez eu, de anii 2000, chireau mă multe, nu aveam tehnologia de tora. Dar tora poți să le îndrezi mă mult cu hematologia, cu noi, cu toată cartea ți o învățăm, cu congresii. Multă maghenie asta. Găsești mă că anda eram noi magneți, că im aproape de lichii daule. Da. Tu taifă, dadili, nu para zbura lucruri care țineau de bana asta intimă, zicem, a featilor. Tora salăxi, daliha salăxi amaș nu ahăt multul, că dimi vedem și că n-ai puținăații tu românii și tu sculii nu para să dar nu para stre cât feati informații, hăbări, dita mult lipsesc sculii, da. Lipsești să dară maxus dadele de feati, când o lipsești zină prota la un mabeti cu un iatru ginecolog. Este ghini să zburască ele dada cu feata multul și eu zic că este ghini să le aducă de când și-au arăzli, de mes, de când s-a dară de 11-12 ani, tora a scăzut multul ilichia la care ini protauară arada de mes, înzărarea, cum zici. Am și fete din 90 ani care ahorhesc cu... Și sunt uniți, nicaniți. Și de-aia e ghini să aibă relații bună cu dada și să bă apropiate și să nu le hibă arșinii de corpul lor, de ducherile lor. Mai mult îi minduiesc că feata va lipsește să ajungă la un iatru ginecolog, nu știu, când își acorchește bana sexuală, Nu. Are simasii mea, de la un ilichii camanică. Da, mai ales că sunt tuturor atâtea pericole și atâtea boli și atâtea informații, că este mai bine să afli informația de sursă sigură decât să afli de la soață, de pe sucachi. Minduiesc că are feati, mierți, vai nu bănează tu că să bazi, eu este cama efcula, cama lișor să ajunge la un iatru, este specializare, care să nu aibă cum să ajungă la un iatru al hătlișor. Țiturile din mobeți minduiește că lipsește să aibă o dadă cu hilia. Minduiesc că trebuie să știi de hia ei tot și să ne apropie. Să știi dacă e bine ca fi mes, sunt arada de mes, dacă are multă sânge, dacă are pon. Trebuie să țipă mult deschisi și să... Ponul este durerea, este țiva de aradă, este un semn că țiva nu este cum lipsește. Da, este un semn că țiva nu este ghine acolo. Mai ales în zilele noastre nu trebuie să aibă can pon. Și ninte eram învățate că așa este, dar tora nu mai este și tot e să îndreg,
mai trebuie scafță agitor. Dacă Ok. durează prea mult o sânzărare, dacă e în mare cantitate de sânză, hiperpilozitate, nu știu, nu e termen în armănescu, dacă au multul per piale, la fel Je, trebuie să vedă ca dadilor. Da, mas vede că pe chialii fetele da, au per cam multul crescut și atunci este un semn că este o problemă și va da. fi hormonală, mi duescu. Filul trebuie văzut, mas să aibă pon, mas nu crească, mas crească diferit de la un la altul. Are multe aspecte de care trebuie să zburești cu data ta. Și Și tu ea va și Hurchescu de camaninti, de când sunt camaniți, de la da, turlia de legătură ți o adartini da, cu fata. cu feta, da. Da, da. Apropiate, mult apropiate trebuie să fie. Și eu am fete, am două fete și... Da, o fete castele. Da, să adrară mări, îmi șati și buni și triștora mea ajută ele pe mine. Și schimb trăile și eu le crescut singură și schimb trăile foarte alichide și zburăm multul și alegăm multul, eram toate văsilile de adun. Este mult omșat și un urnechi mult bună de cum lipsește și bună dadă cu fetele ei. Știu că ți-am mare BTC studii economici, are vărână de ca Nica să-ți calcă pitoară. Da, pare nu că știm da. Nica. Pare că da, Nica cred că o ia pe calea mea și dada mea. Mi hărsesc cu multul. Marea Mas da, ea are da, Nica un an chiro. N-ai în un an să minduiască... Sacăță de lucru. Nu, sacăță de lucru. Mama sacăță de lucru este ca faptă. Da. Tot moabetea. Deja lucrează, VTCAC, cafendia meu, multul itră, multul mintimenă și multul nu-i zborul armânescu când viuții dus duții le andreați tutti ună și ună. Este ierbapi. Da. Este o fată ierbapi. Le andreazi lucrurile, tu scurtul chiro și așa cum lipsește. Da. Le lăsai tiniți, să duc în tabere, pe arăți, nunțele, luai după mine din nunțele, la congresii, la iunizea mea și ale după mine. Trăile peste tot. Gândesc că așa este gine. Niclu, cu cât vede cât cam multe lucruri, cu atât șmintea lui este cam descrisă. Da. Lipsește să zburăm și cu vără psiholog, bărboară. De tot este lucruri. Este tot zilele noastre, ai psiholog, să-ți lai lângă tine, dai mă. În minte, ștora mi se pare că tu chirolul ți-l bănăm, n-ai pțânați tu româninica, snezi la psiholog, este motrita și că țiva te spăreare și că nu lipsești zâți, că nu știi cum va te mutrească alanță, că va zic că ți ai vreo problemă cu mădua. Am și soață psiholog și surările și dai mă când fără-ți vrei, că ai mod de ațea, ai nevoie. Ai ananghi mare. Și ania mi se pare că este mare ananghi maxus tu zoadează când este ahât multă informație de toate turlile, de peste tot. Și mădua noastră nu este învățată. Este învățată să aibă ahâte turlii de hăbări și Bahia este mult zore să le procesează, nu știu cum zic pe armânești, să le unipsească. Și un moabete cu un iatru psiholog va fi mult bună, va năminduim, să vedem care va să aflăm. Trebuie să aflăm Vedem Anvărliga de noi că sunt moabeți, andicra de amintarea picalii naturală, e amintarea cu enhirisi, tu română zici cezariană. Care este minduirea ta taxtarii lucru? Cât eu le duți tine cu moabetea mierli când în prota latini, e, nu știu, in iali cu apofasa de prota, că mini voi să mintu maș natural, mini voi mașa și... In iali cu... Iali știu de la protlu control ți vor.
Eu Leandru Păscu, amint natural, pe cale naturală, iar Mari Hari și Leandru Păscu. Voi să spun istorie de la un dadă, ți vine de la început îmi zis, eu voi cezariană. Eu vin la tine că știu că ascult dadile și că le adrăpăști mult și că și mult sensibile la dorinți, la ce vrem noi. Eu îți zic de la început că eu voi cezariană. Deci, ghine, azi vedem. Și pagalea, tot îi ziceam de cât de ghine este după ți amință, masa amință pe cale naturală, că poți să ieși în afară imediat, fuzi de pe masa de amintare și multe fug în afară la țigară. Și zici, dacă e operată, 3-4 zile, una săptămână, nu prea poți să dar ceva. Ai nevoie de oameni din lângă tine și zici și și început să minduiască. Început să citească, să vadă video-uri, acum ai tot pe internet, poți vezi. Și ajungem la momentul de amintare. Și era prea mare ficiuricul tia. Adrai ecografii, adrai probe de travaliu și nu știam cum să-i zic tora, că o aveam convins să amintă pe cale naturală. Și ne la ea și zici, Maria, tot Maria o chema și pe ea. Maria, nu știu cum să zic, dar trebuie să intrăm în sală. Tine nu poți naște pe cale naturală. Hârchii să plângă, nu că eu voi naturală, că eu pregătită de naturală și că voi naturală. Și intrăm în sală, bitisi tot cu ghini, dar deci eu le-am drupat pe natural. Este mult mai ghini. Ama le spun dinainte că, vezi, că noi vrem să adrăm, nu știu, să amință pe cale naturală. Ama care nu-ți poate să știi că este mult ușor tot zilele noastre. Cam aninte și când a hurhi eu lucrai prota la Spitalul Sfântul Pantelimon la București, era mult mai greu să ajungi la cezariană. Erau mai mulți pași, mai multe cărți, profesor, garda. Tora te treacă mult chiro până să ai una apă vaginală. Da, erau momente când era pe viață și pe moartea și bana și ori. Dar tora e mult ușor. Când tu duchești că este tai angătan că s-a petreață ceva, nu-i ghini, poți una și una să iei. Una și una să intri în operație, în sala de operație. Ok. Am văzut și eu, nu știu, pe internet, la TV, că are și turli de amintare, nu știu, sumapă. Este ca malișora și ții, este mai și un pirmif. Este un pirmit. Trecui spiritul este. Nu este, celimealul nu e și ghini. Unul oară drai așa este, dar celimealul nu e și ghini. Tu apa-țea. Eu sunt tu de tuti. Tu ți iasă de tine, este tu apa-țea. Și dureri, pon mari tot fu. Adică anestezia peridurală și combinat cu amintarea pe cale naturală este n-ai mai bună alegere. Alegere, e. N-ai mai bună cale. N-ai mai bună cale. Anestezia peridurală este mare descoperire, mare tehnologie tora și este miracle. Cam când vine așa tu lumea medicală? La noi în tot anii 2000. Tora încoa, nu de mult chiro. Eu când marea mea este fapt în 2000, atunci era cam hârchită. Ok. Nu te întrebai ca anuară cum amintași tine? Cum fu când amintași tine? Un mare porn și chirui prota feată, mai avui una feată înainte de Ioana și ajung și la spital în urgență și mi-a operat atunci. Și onoară ți ai uterul, zici pe armenește, tăiat, nu mai poți să aminti natural. Ne aveam mare dorință să nasc să aminte pe cale naturală, dar nu.
Nici și la niciuna. Măsurările mele, Dauli, amintare pe cale naturală. Dauli. Și ați dit Paris, mijlocia dit Messi, care are 3 cilimeni și Nica dit Americii. Tutti e trei le avessi scând cilimenti, di Mirachi. Rară mărtuți. Doar să așteptăm nipoții. Nu este mult largo, Chirolo, ațel. Eu mult voi să știi. Mi se așteptă. Are și actorul Lidica Castasi, zicem, când una miari bănează de țiva chiro de adun cu Nicu Chirlu, e cu, nu știu, cu altul vărău care nu este nica încurnată, că de torat bănăm toată chiro. Da. Așa, și va să rămână greavă și vede că nu poate, este un lucru. Ți lipsește să dar. La țiturile de iatru lipsește să ducă. Lipsește să ducă după 6 meci de încercare, ahăt este în cărță. Rolul când mutrești să desi armăsești și nexoltă. Iertare, și unicheamă și arățită și cu emoții. 6 meci este chirolul când trebuie să capți ajutor. Ahăt ea, cât și partenerul la ei. 2 trebuie să treacă prin... Lipsește să ducă de adun. Da, de adun și scaftă 2. Și important este să nu dai vina un pe alantul. Trebuie să se îndrăpască un pe alantul și nu caftă care-i de vină. Care-i căbati. Scaftă ajutor. Avem tora la îndemână, ulișor, multe... Ama lipsește să ducă Mași să ai uter, tora poți să dar cilimeni. Dacă ai uter, poți să dar. La câte tehnologii și la cât de avansată este medicina în zilele noastre. Ama lipsește să ducă la un turli de medic ginecolog care are un turli de supra-specializare? De apoia, ma să afli cauza, trebuie să-l pitresc un specialist în fertilizare. Dar la început, oricare ginecolog ca ginecolog? Da, poate să le spună care sunt protele jduiate, ți lipsește la dară. Ați tu dițiștitini, de ați tu Vasilii, tu România, are vărăturile de program, ți andrupaști mierli care nu pot să aibă cilimeni, că vinduiescu că este și vărăturile de procedură care custusește. Mult separați și asta e mult greu de cupluri, dar poate să îndrăpască și să plătească cât poate să custusească o actare procedură? Tora, 400 de euro. Amatora, de anul ăsta avem și avatul României, program național care îndrăpaște amintarea de piciuriți. Da? Și nu plătește ceva și ai în dreptul la 3 încercări. Poți de 3 ori să ne... De 3 ori. De 3 ori să dar tot protocolul. Este fertilizarea. Mași trebuie să te îngrăpsești, să dar cărțul, dar este mult ușor. Și mași lichia este condiții, inghiți tu 45, cred, 45 de ani. De la inghiți până la 40. Maximă până la care poți să pitreța este cărți și să aprochi andrupare fondurile de la cratul românescu. Și nu plătești nici ceva. Tora de anul ăsta, până să ne vine și la noi. Alte craturi au de multe. Și au și mai multe. Franța are de 5 ori și au de mulți ani. Suedia are de 9 ori. Tora vine și la noi. Vizură și văsălile dau așa este tu care bănăm noi și alții am vărliga. Vizură ți sfati tora că duniaua este mult tu ilichi cam mare și că nu se aminte a hăți ficiuriți și dalihia este ananghi de actărturile de programe care se ajute pe cei vor să aibă cilimei și că nu putură să aibă. Ne hârsesc mult că vine și la noi, că și eu aveam multe care trebuiau petrecute și zățeau, batu Turchii, batu, știu, gărții, zățeau multe de la noi. Datora să adară la noi.
este Este o mult întrebare ușor. bună, așa că, da, ați ținut Mutrescu și am sinfer testul program, să știi că Eu are șaua. lipitrec, am și eu toate cărțile și lipitrec și apoi după ce au sarcina și crește, stornă la mine. Mușat. Ai ținut, te-ai minduit vreo oară câți ficiuriți ajutași să zină pe... Să știi că mi mindui, da, mi mindui Zină și pe atrag, gâneau. da, vrănii țințisutii, cred că am. Da, cam ca fi săptămână vără. Și tu, da, de anul dau nia por hios, eu singură la spital, la Pantelimon, eu lucram dinte și ora eu la spital privat și cred că nu am săptămână fără amintare și gaia și pe carte și cam vrănie ținți spinii. Plus minus 120. Ca baia. Și că noi m-aș da o fete, ai cât tine cheamă și dita ți-ai unăniești în țisute Da. de picioriță. Și am și soia mea multe care amintare și tot îmi zic, asta e a ta, când unem la râd, la nunță, la petigiuni la mine și îmi zic, știi că asta e a ta? Da, știu că e a mea. Ora și cu Facebook-ul, vezi, țarmână, Deci folosești cam mult modă. da, țarmân toate acolo. Titlurile de analize lipsește să dară cafian de țimiari, că vedem că are turli de lângori, tuduneauă și multe diale la mieri, și multe turli de lângori care au legătură cu partea asta ginecologică. Așa că țiturile de analize lipsește cafian să dară un miare. Cafian este o analiză mult importantă și care este atât de lișor să o dar, examenul lui Babeș Papa Nicolau. Este ultima parte de tuter, cervixul, este mult andrsi să duchești să ai o problemă acolo, că nu da pon. Este un organ care nu da pon, cervixul. Și ația și s-a apărut această analiză, este Babeș Papa Nicolau și cafian, vrei, nu vrei, trebuie să o dai. Sunt atât de greale lingurile astea și atât de consumtive Atât și zorii pot să aducă zori turbana mari, omului. da. Știi, ai tu examenul ăsta ți-l zicești, Babeș Papa Nicolau. Este o analiză, ți se dară mult efcula. Mult Nu lișor, doare, da. și se dară mult lișor. Mai trebuie să ne durează niciun minut. Mai trebuie să ai în cap și eu le zic la toate mierile care vin la mine și aibă în cap ca de ziua lor și-a dară cafian un cadou de ele. Și aibă angătan de Cum a ele. dar cafian, tu acurhita de antu hinar când îți plătești toate taxele. Dărli, da. Toate dărli cât crat. Să știi că tu hinar lipsești să dar și este un lucru Așa le zic și eu. Oricând e ziua ta. Să-mi minte că tu luni, tu meslu, când este ziua ta, trebuie să dar este. La toate le zic. Sunt mieri care ies la mine de sânzărare, de ponti, de alții ceva, care nu erau de 10 ani, de 15 ani, de când o amintară. Nu erau canoară la ea. Și altul este și singur. Slizână Dumnezeu sănătoase, cum vedem că are turli de lucruri nebune, este n-ai magine ți poți să dar tenis, la dar acel lucru cafian, să hi cu mintea aici, că nu are cană problemă. Stilul trebuie să ai mare angătanță. Este zori mari și cu stilul, atât care este protul lucru ți lipsește să dară și n-ai mai lișor lucru ți poate să dară cafe miare, ta să aibă angătans, nu aibă vărlăncoare la sin. Ecografia de sin și ecografia de ovar, dai mai să nu se lipsească. Cafea nu se poate fără ele. Deci cafe mes hinar, testul Babeș Papa Nicolau și ecografie de sin. Ultrasound, cum este în engleză, știi, alanță care nu mă tu alte Vasilei. Alte Vasilei, da. Că poți vedea onia a mai este vără linguare.
Masi vără semnul, ții, poate să ducă, nu știu cum e viața. Știi, să salvează bana, să poți băneți, să o dar la chirolul bun și zbâneți. Până la urmă, cu cât afli cât cam aonia, că poate să vără problemă, poți să ai de-apoi o calitate bună a banei ei. Testul Babeș Paha Nicolau, când ai de dau turli. Are vără simasi, este un turli de testul mai bună de alant, aceltul mediu lichid. Aceltul mediu lichid lipsește să-l caftă când ai ceva tu femeia ta sau știi deja că a avut și altul care nu e și ghinii în trecut. Când este vără de taifă, sau e vără de aproape, care știi că vără lângoare, atunci lipsește să caftă este turli. Taifa de pe dadă. Este la dadă. Da. Dacă ai acloțiva, lipsește să caftă să dare testul tu mediu lichid. Să crește riscul cu inghiți de procente. Ok. Avem și un întrebare la ție te poți să dar vaccin contra HPV. Tu România vine acum fără dații ani și toate datele fără influențate de presă și refuzare. Tora le pare rău. S-a dară de la 14 ani. Presa care? Presa la care mutrea ei mai multul, nu știu, influencer. Influencer și presa care îi scred iatri, nu știu care presă. Tora să reveni și toate datele vor să la dară vaccinul la fetelor. Eu la drai la fetele mele. Până la țilichie, maxim, poți să dar la țilichie. Cratlu îți da program național de la 14 până la 19 de ani. Fără spăltești. Fără spăltești poți să dar până la 19 de ani. Apoi poți să la dar singură până la 4 de ani. Așa că tu timierli Aducă fetele și lasă fetele și ficiorii. Că ficiorii nu suferă atât și nu adar atât lingori, cât transmit boala. O da mai largă, o lingoară. Da. Deci este ghine ca și ficiorii să vă vaccinați. Să-și protejează rutele, mierli, surările. Adară și ei. Mi se pare de simasi, să spunem, de la 14 la 19 de ani, programul este îndrupit de crat și nu plătește țiva să dare restul vaccin. Și de apoi, cam amânat, poți să dar până la 45 de ani, atunci plătești. Alte văsălii este de mulți ani. Este un vaccin care l-a premiul Nobel, Flori. Dacă mă trăiești tu înapoi, tu ți l-o premiu Nobel, mare... E un mare amintare. Mare invenție, mare amintare. Și asta la fel. Deci te scapă de cancerul de cervix. Vaccinul ăsta. Te protejează, nu te scapă. Te protejează. Noi avem acest zbor Harkin de cancer. Așa că, are simasi să nu adară mierli Harkin, are simasi să adară acest vaccin. Avem mica una întrebare da, mas poate, nu știu, mieri care nu bânează mas pot zina asta dară fertilizare. Mas să știi, masibă... Da, poate. Poți să dară? Da. Nu știu, desi pot să dar cu andrupare de la programă, îi lipsește și cetățean român. Cetățean român, ca să ai programă. Ca fi crat, ca fi văsălie, are oamenii lor. Așa cum ne spuse Maria Maninti, zicem ca un oară, care va să dar este turli de fertilizare, să aibă nic, cu susești vreo 4 ținținii de avrați, care asibă bănătoare de din România, poate să aproache andrupare de la crat, de 3 actări proceduri de fertilizare, fără să plătească părați, până la eta de 40 de ani, care asibă vără din afară, care îți va să dar este fertilizare, poate zinaua, api părați. Corect. Bravo, Flori! Bravo! Stai să vedem desi avem mica vreo întrebare. Nu știu desi asta e întrebare, nu. Mi întreabă desi si bănător, cetățean român, nu asigurat. Lipsa și si asigurat, nu are simasi.
Nu are Simasie. Masibă, Mașsibă, Cetățean. zvasa, dar restul lucruri, sibă bănător de ați dit România. Mi hărsesc cu cam întrebări, înseamnă că ne mutrește dumneavoastră. Mutrește dumneavoastră. Në hërsima și ți videm alarguți cum să zim oabetea, că ti videm, așa cum să zim ștoahărhită, ti videm cu Mirachi la naima multi eventuri armânești și știm că ai și andruput în Daudiali, care sau sunt mai aproape așa de Gian, care eventuri sunt mai aproape de Gian, și mas minduiești că li sunt lipsiti alti turli de eventuri tu lumea asta culturală armânească. Da, njari mari haris neg la eventuri, tot salat. Zvede pe prosupul tău când te vedem acolo. Doar seara trebuia să iau la operă, la un Turandot de Puccini și Nicu Chirlo meu joacă pe Turandot și asta seară îl chirui. Sigur, va fi și ala întumes. Mai puțin și altul. Ora și val mai ved, doar mi hărsesc că eu cu tine, iar mare hari. Serioasă. Mas vrei să ne zăstine, dau 3 eventuri ți avut mult o haris le andrupoști. Și desi sunt doar că e primăvera armăilor tu protlu de avril, nu? Așa, parcă îmi vizi. Azi la directarea tinerii de la Parea Consiliul Tinerilor Armăi, că primăvera ești, nu? De București, va fi pro de aprilie. Da. Voi să îndrăpăsc și eu când găsești că sunt deja în zburări cu sala și sigur va fi acolo. Eu nu lipsesc cu cana de la primăvera armăilor, iar mare hare acolo. Când eram mai mic, nu știu dacă mai știi de când ne cunoscum noi, cântam și eu, mai știi. Nu cu aminte. Vă ne le cheamă de Chirolo Ațel, când era tu ți ani, când cânta și știne tu parei. Anii 2000, eu știu că parcă și ne-aduc așa îmi pare și a că noi atunci eram tu parea pe Listerlu și eram dipto ahurhită și nu aveam nici stuli, nu aveam iar mânești. Și avea adrat tocmai Enache un grup cu noi. Era, țin minte, Clarisa Cavachi, Cristina Naum și eu cântam cu ele și Beatrice Celea, cu Mihaela Cenca, cu sora ei și cântam. Țin minte că tocmai Odisea și Dedea Tonlu și Dar ne spăsești că tu, Chirola Țel, erai nixoltă cu Marea Feată? Da, cu Marea Feată. Știu că eram și pe scenă când o cântam, avem un spectacol și eram nixoltă cu Ioana, cu Marea. Și de apoi și țin minte că nițeam la repetiții când când lipsea să înveți cum să cânți, cum să te aspui pe scenă. Nițeam și cu Ioana, aveam tu coș, o țineam așa în braț pe coș și ne-a cunoscut și de așa asculta și că din mică au zis cântiți și poezie armânești. Atunci ales de și Tămirachea, să zic eu. Da. Țin minte că pui la pui cântai cu Toma atunci. Și nu prea mai avzi cânticul ăsta. Este un cântic mult umșat și te amărtii nu para la zămahăt la răzile armânești. Cântic mult umșat, pui, chiar val caftă, când mi-aduce amintitora de el. Vedem care turli de eventuri tu lumea asta armânească. Ți turli de eventul mindești că lipsește adrat cam multul. Mi minduiesc că teatru, poate, și teatrini, tora sunt mulți teatrini armâni, care poate îți bagă ne hărsim să avem care în 2 tineri armâni, studenți la teatru și are și ne scânță țibitisiră, da lihea. Ali Magda Fcior, George Piștireanu. Piștireanu nu cu zi, tu xeani, tora, aia tu americani, să l aflăm. Asta mai e el. Și are taipa, o femeia, e ador, nu? Va zi el. Și mi minduiesc că și pe zâneț putem să adrăm. Andam usiviatri, moabeți cu oameni ce au înăzânate. Cum este vinerea literară la Soțata Armânească, putem să adrăm și cu iatri, cu teatrini. Cam să ne adunăm. Este o idee bună, să se adară actării moabeți cu parei de oameni ce au itia zânate. Moabetea arhitecților, moabetea iațărilor, moabetea teatrinilor.
Este una idee bună, va ne mendim la este lucru. Vas dăm hăbarea mai largul la oamenii Îți zic ții. că ștora dumânică este ceva, nu? Una damă Ora si... dumânică vidiš mine seara un hăbari, va si pałaci București, un loc ți se deșclisti tută Duneaua. Un parei de tineri de la Parea Pilisterlu va înveață pe cei ce au mirachi să înveață și joacă armânești, va înveață și joacă armânești. Hăbarea este dată pe Facebook. Hăbarea este dată pe Facebook, așa că cei au Iar mare la eventuri și la arăți și la anunți, eu dai manec. Când îngrește eu ir și cu fetele și alea mare. Este poți zic și mine că este de alihea, că hi tot la eventuri și că poți zic mai mult, că hi una turlii de Speedy Gonzales feminin. Mea azi te vedem București, mâine poate să vedem Johannesburg. De tine energia de toate lucrurile este din bana ta. Păi să știi că părnoania mea este Duracell. Și cred că este că nu ne-am greacă aici, că nu are mare hari de să dar să ne ved cu lumea, nu ne are hari și e singur acasă ca anuară. Care va zice că ai mirachiti ca fi lucru ți la dar. Da. Ca fi lucru ți la dar cu mirachi. Curat, da. Îmi pare că am zis să dar toate lucrurile cu mirachi. Da. Nu ne-am greacă aici, să dar măcar îți grăs cu oamenii acasă, să dar mă arăți. Gozbă, tu văsăliți, cu ună și ună vzim. Caftă tora să adrară fetele mări, caftă ele. Să vzim. Și tora eram, acum și un mes. După Crăciun, a hurhi lucrul. Și desim, cam greu fu Crăciunul ăsta, că avem lume multă acasă, vin fetele toate și fu toți de adun și avem oaspeți și nici nu duchi că fui concediu. Și ună și ună vzim. 3 zile, 4 zile cu căldură. Deci nu ne-am greacă aici. Nu ne-am greacă aici să dar măcare, să dar... Noi urnechi de la tine, nu ne-am greacă tițiva și să adrăm cafe lucru cu mirachi. Am interesul că este una pofați de la mădu mentală, nu știu, să bați tu minte că lipsește să dar cafe lucru cu mirachi. Deci nu ne-am greacă aici, asta cred că este. Și noaptea mă ascult, mes de noapte. Bine, asta cred că este de la Zănape. Ta. Poți zic că alta când ne adunăm, ne cheamă să zburăm de emisii, ne spusești că la 3 tahina erai de să amintă un nic, de la 8 tahina la păti prânzul erai la cabinet la tău, de-apoi la de multe ori se întâmplă, chiar nopțile, să vezi dadile ți amintară și de-apoi până de seară erai la altă clinică și mi se pare că și este cafezou de bana ta. Cafezou de tahinările până de seară. Tot pe cale eu, ba la spital, ba la cabinet, ba cu fetele la una masă, ba la un spectacol, tot calea eu nu prea, acasă nu prea mi-afli. E una urnechi și eu să știi că mi hărsesc mult că le baza este că le dai mai largul cât duneau pe Facebook, pe Instagram, că este una urnechi, că mea, care ați vrei, poți să adari ahât la prota nu era nici frica și de casă, cum și zoi toată bana la bloc, dar pune și unul mi Andrei șoa și mă hălălă mult bun. Da, lihea, și mine nu știu largo de tine, și că își poți zic că este un măhălă bun. În afară de, zice mai este zboară Speedy Gonzales feminin și Duracell, care sunt alte 3 zboară pe care poți să te zugrăpsești? Care va să bațele? Cum este Maria Blacioti? Baba Geană, cred. Baba Geană. Nu, frică de ceva, mi plac să dar multe. Nu ți se spare ochiul. Nu mi-a spart de ceva. Și ambițioasă, cred că este Joana de lucru. Joana de lucru. Lidia, nu mi-a spart, poți mi basa dar, eu ți du porții că eu dar. Piloti mă, zic că hiu. Poți zic și mine, ai este lucru că Mi-am hare să ajut oamenii, să zburăscu, să îndrupăscu. Nu pot să-i scap să-ți mai întreg 2 noaptea.
Așa este. Să știți că nu spus cană minciună, eu pot zic că așa este. Când aia îngrăpsești Ali Marie, care a spus să îngrăpsească tu 3 secunde m-a amânat, sigur, atunci asigura nu poate să îngrăpsească că este tu lucru, ama nu agrășești și tu zuațea, sigur avați da apandăsi și eu pot zic că mi hărsescu că nu știm de ahăt chiro. Și cred că toate bunele ți le-a dat se toarnă. Și dai am îngătan să am zbor bun și lucruri bune cât pot de mult, pentru că bunele ți se toarnă și masa dar ghini țăini, cum este zborul. Și bana mea de tora cred că este naima bună. Ilichia de tora îmi pare că este naima șata și naima bună de toți bănai până tora. Maș că nu am mamă, că mi lipsește dada. Dar fetele se adrară în mări și ieșiră ghini și mșati și mintimeni și deja pe lucrul al lor. Lucrul al meu ne-ați mult ghini. Am nicuchirle de tora bun. Mușat. Sunt fană de el, că este solistul la opera română și cântător de operă. Banizăm să-l mutrim ca operă. Mama din Niț n-a dus la operă și când o lua flaia și îmi zici că e petrecut de mama. Și una parte dit bana de andanic. Mama din Niț n-a dus la operă și naima bună soața ale mama mea era nu mai este mama, dar pianica o am Simona Herlea, în viața al marele Nicolae Herlea, bariton Nicolae Herlea. Și bănăm aproape de lumea asta. Aproape de ei și de lumea asta, da. De operă. Este una lume mșată și sigur de acolo dusirăm a largul cât voi discânti lucruri mult mășate. Este și a ginecolog. Este Frankfurt, bănează tu Germanii și Nica lucrează. Are 78 de ani și Nica lucrează. Și cred că așa vai și eu. Mi-a adus și iar aminte de fetele tale. Cum lipsesc cu prăxiți, că tinerii de azi să ajungă până să dar lucruri lui țiră să ghisești în mai ghiniu. Am întrebat este lucruri și Magda Stavrositu. Tine poți să spui cum adrași tine cu fetele tale? Eu cred că tot o hârcheașă de când sunt uniți și că paradigma o ved din casă, îți duci și la cilimenia tăi. Eu le îndrupui mult și zbrăi mult cu ele și le-a lăsat elefterii, le-a lăsat să adară după mintea lor. Și nu le ținui strict și lucruri ascumte, le-a lăsat la sculii, îți ducă cu sculia, când avea programe, țiva cu sculia. Programe de sculii, da. Le aduci la multe cursuri. Și asta este de simasie, să le iei de toate. Le aduci la cursuri de araftu, de caduri, de toate, de pictură, la sporturi. Dar îți vede pentru Sony, le este mirache, amintesc. La balet, la glosaxeana, dar de toate. Greu ne era că le aduc cu YouTube. Șaclo. Fuzeam de la cabinet, tot eram Speedy Gonzales, cum se știe. Toate ele, torni la cabinet, engleză, balet, basket, fotbal, ne cadră fotbal mulți ani. Ne hărți mult și voi zic alții că da un an când o dusi pareia de fotbal armâna mea, ta joacă tu campionatul european a minorităților, tine Andrupui și este lucru și voi să spun este lucru și mi hărțesc cu mult sub Dana care mirachiști este domenii care este mai mult tifcior, zicem. Da, și Ana care cântă mult mșat la pian. Ana, da, cântă la pian și joacă fotbal. Cântă mult îmșat la pian, este mirachea ei, ea singură vreun și este dor de la mama, de la dada și i-am cumpărat pianul și avea și mama mare mirache când o vedea că și are hari și că zduți de preună la lecțiile de pian. O mirachea de la mama mea și mama o întrupă
Și că poți să adari și lucruri care zic că sunt camativciori, poți să adari și lucruri de astea din zona artistică. La pian vastă sara să ai tine hari, că nu poți pinză un cilimean, dacă nu și are hari, degeaba îl pinză tine. Ama lipsește să-l pinzi în iheam, cât îți duchească masa memorabilă. Îți da de... Da de dulceavea a lucrurilor. Da, tora îți duce singură, tora nu mai a scăpai de alegat pe toate căierile. Dauli mână aftuchinată de la 16 de ani și luară dauli permis, da, și lare hare la dauli și asta cred că de la mine o că și ania și am mare hare de mână aftuchină. Mșat. Naprokem de bitisita, avem nica da întrebarea și cam alișoare zic mine. Ca iatri să ți urnimi ai tinerile mierle ți nămutresc cu tora. Știu, spusi mă îndau lucruri maninti, ama așa ca să ale duțem aminte îndau de ale, care să ai și alte urnimi. N-ai mai de simasie, este și ascultă corpul. Eu zic că este truplu, da, truplu. Și aibă mare ananghi de truplu a lor, de ducherile a lor, de vărăpon, de vără... Și să aibă angătan, tu protlu să aibă angătan de ele. Și să fii atentă la seamni, la experiențe, la teatru, la oamenii din lângă tine, ca fi lucru să iei ceva. Că tot te ajută. Și arale și buni, tot te ajută pentru Sony. Hărioasă Maria, tu bitisita întrebările ația greale. Ți zbor rămânesc cu ți zbor rămânești să ți-au hari. Zborul meu care ne-are mare hari este tihi. Este un zbor așa că parcă zăți tot. Este un zbor ți are aduți de adun multe lucruri. Și mai caduse și măninti aminte de tihea. Ți-ți aflași tora și ne hărsim mult când auzim acest lucru. Și să urăm să neagă de ninti este suțată cu omul ți-l aflași, semnă așa ți să va inima. Care stă, da. Gine că l-aflași tora. Este bine și tora. Orice lichii și are bunesc la ei. Și, da. Și eu mi hărsesc cu mult de ilichia mea de tora. Se pare că tot se îndrepte și mai să am sănătate. Știi cum este? Mulți mieri să înverină când îți mândesc cu drai 40 de ani, nu știu ți zore. Zore nu am. Aia se pare că atunci asta n-ai mamșat. N-ai mamșat tora este, da. Că e sigură pe tine, ai multe cunoștințe, mulți oameni, soi, adrași multe lucruri și experiență și tot te ajută ca să ai mai bună bană. Așa că să știți, tinerii care mă trăiesc, care aveți înghițani tora și la 40 este ghine. La înghițani eram mici, eram Iova, nu știam ceva sadar, Iova sneg, eram nesigură aici, nu știam ceva. Dar este că noi bănăm și tu alte turlei de chiro. Tora va fi fetele ți-au înghițani, nu sunt cum eram noi la înghițani, sigur, nu sunt așa. Ama cum zicem, cafeilichi are mușuteața ei. Ți mâncare ar mânească ți-ai hare. Stai că vine și Ioana mea acasă și îmi zice și ea legănă. Ioana, ia să te vedem. Seara. Așa cum zici tu ahurhită, Maria are dau fete ca stele, așa că puteți vedeți una de este dau stele. Ioana, serioasă. Ne hărsim să te vedem știni. Așa că poate vedeți stineți măcare ar mânească, iar e harea lui Marie. Piperchi! Dar n-ai mai bunile piperchi. Toate soatele mele vor piperchi, să știi, și toate învățare să adară piperchi. Piperchi ți-ar găsit, este mâncarea noastră și când nu avem ți să adrăm, le întreb pe fete seara când vin acasă, ți măcare să adrăm. Și noi amintim și când nu știm ți să adrăm piperchi. Piperchi putem să mâncăm cafetul. Da. Și soția noastră la fel. Noi mai mulți oaspeți avem călesiți. Zăsără asta măcar piperchile. Așa că soțele mele. Bitisita este cu... Așa și soții la cafe unde noi când o măcă aftare măcare, sigur asta că pisesc cu ea. Și ați adit să ne întrebarea să ții cânti care mă nescuța Harry. Ghini că mi-a întrebat și asta. Mi gândeam că nu mai întreg cu Ilie. Deci de câte ori Dani pe Angie Him la fără Arada și mi-a întrebat ți cântic voi,
spune Ilie, asta n-ai m-am Ia, șază, poți l-aduți aminte de atunci, dar îl cântai? Putem să ți-l dau. Îl cântam atunci. Spune licește, care m-am șază, ca este iete, petănia ta, trandafir albu caña ta, șcavă steaua. Ioana, care a venit și știe neamanții de adun cu noi, va te întrebăm știneții cânti care unescu țari Hari. Cred că este aia, știi că mi mintuiesc cu cafioară când la Maca îl cântă Maria de câte ori și îl băgă de câte ori că... Da. Uli să aibă Hari. Ascultăm muzică, să știi că și tu mașină când o chem, cafe, ascultăm mași muzică armânească, ascultăm și eu și ale. Este un turlie de virus. Virusul armânescu, a cânticului armânescu. Mariana, hărsim mult din moabeta de tora seara. Eu îmi că le spusești, ne scânti lucruri mult de simasi, tutti fetele, tutti mierli, pentru Sony. Și asta mi se pare imediat naima bună, că lipsește să ne avem angătan și să ne mutrim cafi semnul, ți poate să ne ducă acolo, iar că ți va hneasti, așa cum lipsește cu trupul nostru. Care ați vrea să ne ziți un zbor tubitisită? Iar mare hare, că Milohia vrea protavară când îmi găsești de interviu, că nu știu bună, știi televiziune, știi teatru, știi actor lucruri. Eu vă să dar lucrul meu la mine în cabinet și toată lumea hărțită și să-mi ia să ghini toate. Dar e și să hărăstăsesc mult că îngriși și ne-avă mare harau, că tine la este emisiune. Serioasă, Maria, ti noi fă unai mare harau, că avem o oaspitătoare seara. Ne vedem, mutritori, alant joi, cu altă oaspi, eu oaspită, vă vedem, hărioși, seară bună! Hărios!